duci, Dragoș? Eu mă duc eu pe Andreea la care s-a decis să vină acasă. Ești tu? Nu, ce caut? Nu știu, de tine. Hai că vă aștept acasă. Dacă vrei la etaj, eu nu știu ceva. Nu, hai că vă aștept acasă. Da, bine, atunci. Da. Cum să-i spun eu adevărul lui Cristi? Cristi, tu ești fratele meu. Nici așa, mai bine aștept momentul potrivit. În sfârșit acasă. M-am decis să îi spun adevărul lui Cristi. Să nu spui! Dodi! Mamă, ce mai vrea și Cristi. Am venit cu... Hai mă, mai vii, hai Cristi! Ce e atât de important să-mi spui? Dă mai stresat. Dodi, a căzut aici în curte, s-a împiedicat și a căzut aici de blana asta. Mi-a spus Dragoș pe cică, s-a împiedicat și a dat cu capul și și-a pierdut memoria. Și la ce spital este? Unde? Nu știu absolut nimic. Mamă, deci dă-i și eu telefonul să-l sun. Nici nu l-am la mine. Și unde? E în casă. A spus oricum că vine înapoi. Bine, du-te și decât Andreea rămâne. Du-te și ia acum, vreau să aflu informații. Du-te! Vreau să aflu informații despre Dodi acum, ce s-a întâmplat. Și? E așa de grav la el? În câteva săptămâni ar trebui să-și recapete memoria. Ce? Câteva săptămâni? Da, putea să fie și mai rău. Nu Și-a spart și capul. Nu pot să cred așa ceva. Dar putem să-l scoatem din spital, că să le externăm în câteva zile. Și dacă le externăm, ce se mai întâmplă? Adică el să fie bine. Mai bine lăsăm să stea asta câteva săptămâni. A venit și Dragoș. Fie bine. Ce s-a întâmplat, Dragoș, cu Dodi? E cum a zis Bogdan, câteva săptămâni ar trebui să-și recapete memoria și și-a spart capul aici. Păi atunci e bine dacă câteva săptămâni. Bogdan zice că nu e bine. E ok. N-am carnetul la mine. Dar Andreea unde? Andreea unde? A rămas acolo cu Dodi. N-am carnetul la mine că mă duceam repede după ei. Trebuie să mă duc după aia să o iau. N-am carnetul că mă duceam acum să văd cum dacă erau bine. Da, ia hai că mă duc. Dar nu de parcă mai de bicicleta. Bicicleta la spital? Da, bicicleta. Dăm să sun pe Andreea. Alo, Andreea? Ce-ați făcut până la urmă? Când veniți? Bine, hai că a venit și Bogdan și vedem. Pa! Vino în dreapta, să spun ceva. Bine, hai că nu deschidem. Mulțumesc. Ce? Hai că nu stau bun. Să n-audă nimic. Tu știi adevărul. Da? Da. Ce știa? Cu Cristi că i-ai, cum zice, i-a falsificat actul. A aflat. Nu pot să cred așa ceva. Cred că m-a auzit când vorbeam cu tine la telefon sau ceva. Nu pot să cred așa ceva. Să știi că eu nu am închis. Da? Să mă spun la mine. Bine.
Nu spun la nimic. Asta e să fie doar, este doar și doar. Hai să fie repede ca să plecăm la spital. Dacă poți să pleci fără mine, că trebuie să mă duc, parcă am treabă urgentă. Ok, hai tu. Bine, pa, salut!